Frumoși mei gemeni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna martie. Hai să vedem care sunt mesajele. Începem direct, nu mai pierdem timpul. Să vedem primele mesaje pentru voi. Ok. Ok. Primul mesaj este capitulare. E ca și cum trebuie să capitulezi în fața unui anume lucru, situație, persoană. Cumva dă-te bătut într-un soi de, nu știu dacă e vorba despre o luptă, este vorba despre o mie vine să spun neapropiere, atenție, aveam două mâini care încearcă să se atingă, aceste două degete încearcă să se atingă, însă nu reușesc. Ce te face să nu reușești să ajungi? În această poză avem, hai să spunem, multe imagini, multe elemente care ne fac să înțelegem, într-un fel sau altul, că tot ceea ce ține de, poate, de misticism, de spiritualitate, da, avem aici și semnul infinitului, avem și o mână, da, avem figurine din antichitate, da, aici avem egiptenii, o figură egipteană. Avem două mâini care susțin o inimă. Vorbim despre lucruri, nu știu dacă aș spune neapărat eterice, dar sunt anumite lucruri pe care probabil tu le susții, poate că este vorba despre credințe spirituale sau religioase sau alt fel de alte lucruri de genul ăsta, care te împiedică de fapt să contactezi cu partea ta senzitivă, cu inima ta, să fii în contact cu ceea ce simți, cu ceea ce trebuie să simți, îmi vine să spun, sau să te concentrezi pe ceea ce simți, nu pe ceea ce crezi. Și te împiedică să ajungi la celălalt fiind, nu știu, nu contează, oricine poate să fie celălalt. Pentru fiecare dintre voi e diferit. Da. Pot fi niște credințe la care tu trebuie să renunți și să accepti să simți doar, nu știu de ce îmi vine să zic. Dialog intern, ai nevoie să ai un dialog profund cu tine. Foarte interesant ce iese aici. Și responsabilitate. Aici ca și cum asumă-ți, fii asumat, îmi vine să spun, și responsabil în a sta de vorbă cu tine foarte bine, cu foarte multă claritate, ca să poți să renunți la ceva ce nu te lasă să te apropii de celălalt. Nu pot să spun altceva. Introspecție. E un moment de introspecție. Introspecție ce înseamnă? Această persoană are imaginea inimii pe care o ia și o ține, uite așa, da? Ca și cum introspectează-ți, nu știu dacă e corect în românește, emoțiile, sentimentele, ceea ce tu ai în interiorul tău. Du-te în interiorul tău cu adevărat și stai de vorbă cu ceea ce simți. Pare foarte spirituală această etalare, aceste mesaje par spirituale sau par pe acest nivel de contact interior. Este momentul să-ți asumi responsabilitatea faptului că tu ești singurul care poate din cauza acestui drum, de ce nu, mistic, spiritual sau cum o fie el, îmi vine să spun că
învins. Acest drum spiritual te-a învins și te-a scos din contactul cu tine însuți. Nu știu dacă e vorba neapărat despre un drum spiritual, atenție, că nu are cum să fie pentru toată lumea. Aici vorbim despre anumite credințe. Acele credințe după care tu te-ai ghidat, te-au îndepărtat practic, da? Te-au îndepărtat de tine, de propria esență și de ceilalți. De aia ți se cere să faci o introspecție foarte, foarte profundă în ceea ce ești și ceea ce simți, ca să se activeze din nou, îmi vine să spun, un soi de înțelegere. Trebuie să înțelegi anumite lucruri care nu te-au mai lăsat în ultima perioadă să mai fii în contact cu tine. Nu știu dacă face sens pentru mulți dintre voi, dar na, eu cam asta văd că încearcă aceste mesaje să ne spună. E cumva momentul să te întorci din nou la tine. Dar introspectând înăuntrul tău, ai ceva de înțeles în ceea ce te privește pe tine. Rege de monede. Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Da, nu știu ce să zic. Fericirea ce înseamnă? Să-ți placă, să te simți bine, da? E ca și cum tu cauți ceva. Ce cauți tu? Cauți ceva solid. Regele de monede este regele solidului, a materialului. Nu știu dacă este vorba despre faptul că tu cauți succes sau să ai succes. Indiferent dacă vorbim despre bani, indiferent dacă vorbim despre a construi ceva, un proiect, indiferent că vorbim despre a construi o relație, totul este despre o dorință de mai bine, o dorință de ceva solid, dar este despre cât de mult participi la această construcție cu acest sentiment de plăcere. Adică faci cu plăcere ceea ce faci, pui fericire sau, mă rog, hai să spunem, nu știu, dacă, de exemplu cel mai simplu de înțeles este ăsta cu relația. Dacă tu ceea ce vrei este să construiești o relație, însă ești aici în această tulburare spirituală, cu ce vii tu ca această construcție să fie de succes? Vii cu amabilitate, vii cu zâmbetul pe buze, vii cu totul pozitiv sau se întâmplă de fapt atitudinea ta este alta? Pentru că aici construcția, obiectivul poate fi o construcție care vrea să, zicem așa, dorința este de succes, în a avea succes, în a reuși să ai de câștigat, dar nu este doar despre a reuși să construiești, ci este despre a reuși să construiești fericirea. Da, insist, nu știu dacă face sens pentru mulți dintre voi. 2 de spade, trezește-te, spune. Ce vrei cu adevărat? Aici, în această imagine, avem o persoană care are o fașă de asta pe ochi și are în spatele, este ca și cum sprijinită de acest stâlp, să-l numim așa, în care are 2 opțiuni sau 2 căi. Și mesajul pe unul dintre ele este indecizie. Ce nu vrei să vezi? Ce te ține în dualitate? Ce nu vrei să accepti? 2 de spade este cartea celui care stă așa încrucișat.
Ce vrei cu adevărat? Te întreabă. Trezește-te. Vrei să fii fericit sau vrei doar succes? E nevoie de mult dialog intern aici, nu e vorba despre a vorbi cu celălalt, e vorba despre a vorbi cu tine. Hotărăște-te odată ce-ți dorești. Vrei să capitulezi, atenție, pentru că această carte vorbește despre înfrângere sau capitulare, adică e ca și cum mă las în voia sorții să mă ducă viața unde o fi. Nu, aici ce vrei tu de fapt? Pentru că dacă vrei succes, trebuie să construiești, dacă vrei fericire, trebuie să construiești. Nu ai altă opțiune. Nu există altă opțiune. E nevoie de responsabilitate și de dialog serios cu tine în care să știi ce vrei de fapt. 6 de cupe. Oferă-ți compasiunea pe care nu ți-au dat-o alții niciodată. Dacă aici vorbim despre faptul că ai nevoie să fii cocoloșit, să fii, hai să zicem așa, mângâiat pe cap, înțeles, că ai trecut prin multe lucruri și că da, toți le avem pe ale noastre, toți avem traumele noastre, dar aici trecutul are ceva de văzut cu ceea ce se întâmplă în momentul de față în viața ta. Ce s-a întâmplat în trecutul tău, inclusiv din copilărie vorbim, 6 de cupe, cartea trecutului îndepărtat, inclusiv din viața infantilă, să zicem așa, de când erai copil. Posibil, pentru că toți avem povestea noastră, posibil unii dintre voi să fi trecut printr-o copilărie dificilă sau complicată sau cu traume sau cu nu contează, da? Toți avem, insist, povestea noastră. Nu ai primit mângâiere, iubire, îmbrățișări, compasiune, habar n-am, nu ai primit lucrurile astea în copilărie. De ce să alegi într-un fel sau altul să te dai bătut în această viață și să nu stai de vorbă cu tine și să spui ok, acum eu sunt responsabil pentru ceea ce vreau în această viață. Dacă eu stau și cer în continuare, cum ceream, da, în trecut, atenție, mângâiere și așa mai departe, cine este responsabil? Pentru că atunci când doar îl facem pe celălalt responsabil să ne facă fericiți sau să fie, nu știu, așa calzi cu noi, însă noi aici, dacă nu stăm de vorbă cu noi și nu știm de fapt ce simțim, ce ne dorim, ce în capul nostru și ne învârtim așa într-o poveste din asta flower power, cum o numesc eu câteodată, da, în care prefer să mă dau bătut că n-am cu cine și așa, aici trezește-te, ce vrei de fapt, ce vrei de la celălalt, ce vrei de la ce s-a întâmplat în trecutul tău, ce vrei de la prezent, ce vrei de la viitor, ce vrei. Acum e responsabilitatea ta să-ți oferi tu ceea ce nu ai primit în trecut. Tu ai grijă de tine, tu ești compasiv cu tine, tu stai de vorbă cu tine, tu simți ceea ce, adică ești conștient de ceea ce simți sau ceea ce se află în interiorul tău. Justiția. Rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Acum eu aici discrep cu acest mesaj în ceea ce văd, pentru că justiția este cartea adevărului. Dar aici vorbim despre, ok, adevărul, care adevăr? Ăsta la care eu, ce știu, visez, pentru că aici ni se spune trezește-te. Ce vrei cu adevărat? Tu ești sincer cu tine și știi cu adevărat ce vrei, atunci când ai răspunsurile clare, nu avea ce să caute această carte. Atunci când aveai răspunsurile clare în interiorul tău, nu avea ce să caute dialogul interior și introspecția. Da? Deci, ca să ne înțelegem, această etalare nu e pentru cei care aveți viața rezolvată și sunteți ok. Nu. Și discrep
Discrep cu acest mesaj al justiției pentru că el spune, rămâi la adevărul tău, dar dacă adevărul tău este eu vreau și celălalt e responsabil să-mi dea ceea ce eu vreau, atunci nu ai cum să o ții cu adevărul tău langa, da? Aici e vorba despre fii sincer cu tine și atunci totul va fi bine sau va ieși bine. Atunci când tu te responsabilizezi și tu ești sincer cu tine. Eu nu pot să spun că sunt de acord cu așa cum a ieșit acest mesaj. Pentru că ceea ce văd este altceva. Mai departe, hai să vedem iubirea, care-i treaba cu mesajele din punct de vedere relațional, să zicem așa. Atracție, ok. Compromis. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Da. Și avem chimie. Ok, pentru cei care aveți o relație, aș spune că dacă există probleme în relația voastră, pentru că aici vedem că e ca și cum numai eu îmi iau mâna, îmi iau mâna, nu mă mai apropii de celălalt, îmi iau mâna de pe relația asta, nu mai vreau, n-am cu cine, habar n-am, fiecare cine zicem. Însă, insist, regele ăsta de monede ne vorbește despre construcție sănătoasă. Ne vorbește și despre comoditate. Nu cumva în această relație s-a instalat comoditatea foarte tare și am ajuns la o plafonare într-un fel sau altul și singurul lucru care ne leagă între ghilimele sunt responsabilitățile. Fie că avem copii, fie că nu știu, avem casă, mașină și puii mei, nu stăm acum să divorțăm, asta e, rămânem aici, ne dăm bătuți, rămânem în relația asta, fie cum o fi. Vorbim despre, ok, mesajele sunt foarte, hai să spunem, optimiste sau pozitive în ceea ce privește relații de cuplu, da, pentru cei care aveți. Aș începe cu... Eu mereu spun același lucru. Într-o relație suntem doi, dragii mei. O relație nu se strică doar din cauza unuia dintre noi. Niciodată, indiferent cât de mult ar încerca altcineva să ne schimbe părerea. Pentru că în momentul în care noi stăm de vorbă cu noi și suntem sinceri și ne responsabilizăm și facem introspecția în interiorul nostru și sunt sinceră la sânge cu mine și zic, băi, ok, cu ce am venit eu în relația mea? Eu știu foarte bine cu ce am venit. Că ego-ul meu îmi spune că eu sunt minunată și că eu sunt... Nu o să mai găsească alta ca mine, asta deja este o altă intervenție, da? Este ego-ul care încearcă să dea explicații și să ne dea foarte multe motive pentru care noi suntem minunați. Însă, dacă eu sunt foarte sincer la sânge cu mine, da? Foarte sincer și zic, ok, sunt foarte sinceră cu mine și zic, băi, ok, uite, m-am instalat aici ca un rege de monede în această relație, consider că această relație a ajuns la un nivel, hai să spunem așa, în care ar trebui să ne comportăm amândoi ca doi adulți, avem aici structură, da, în regele de monede, dar sunt foarte comodă și nu fac absolut nimic. Nu fac decât să mă învârt între anumite lucruri pe care le simt în legătură cu partenerul meu sau cu relația mea, mă învârt în lumea spirituală aici, eu nu am cum să nu vorbesc despre lumea spirituală în această carte. Nu știu de ce așa mi-au ieșit mesajele din start când am văzut această carte de data asta, însă aici vorbim despre faptul că aceste două degete nu se mai ating de foarte mult timp. Poate fi din cauza participării mele pentru că am dormit în papuci, cum zic eu, nu am contribuit într-un mod sănătos și constructiv pentru a aduce sau a alimenta această relație cu responsabilitate, cu seriozitate, cu asumarea rolului meu în această relație,
m-am dormit în papuci comodă, am considerat că dacă relația mea este de lungă durată sau nu știu ce, nu a trebuit să o mai alimentez în niciun fel, da? Am stat așa pe degeaba. Și acum, ce să văd, dintr-o dată, sau nu, ce să vezi, dintr-o dată mă trezesc și nu mai îmi place relația, nu mă mai regăsesc. Dar nici nu știu ce vreau, pentru că nici nu vreau să mă despart, dar nici nu vreau să... dar nici nu-mi place cum e relația, dar nici nu vreau să mă fac responsabilă de participarea mea că am dormit în papuci. Îl responsabilizez pe celălalt, că el nu este, nu știu cum, cu mine, habar n-am, fiecare ne zice multe rahaturi în relația noastră în legătură cu celălalt. Da? Unde s-a dus compromisul sau care este, da? Unde e compromisul? Că eu mă uit la mine, fac introspecția, stau de vorbă cu mine și zic adevărul meu este ăsta, da? Dar îl zic cu adevărat într-un mod responsabil. Eu, când recunosc cu ce am venit sau cum am participat în această relație, atunci nu-mi rămâne altceva decât să, bineînțeles, să mă trezesc, trezește-te, să mă trezesc și să mă hotărăsc ce vreau. De fapt, dacă mai vreau ceva de la relația asta sau dacă ajung la concluzia că mai vreau ceva de la relație, încep să fac ceva. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism, da? Este să începi să schimbi chipul, îmi vine să spun, și să nu te mai uiți la cel de lângă tine ca și cum ar fi dracu împielițat și că el e responsabil de absolut tot ce s-a întâmplat în relația ta. Nu! Da? Deci aici e vorba despre, ok, mă trezesc și zic, bun, încerc să fac tot posibilul, fac eforturi, regele de monede, fac eforturi și vreau să reușesc. Succes, aici avem adevăratul succes, nu e doar despre bani, nu banii te țin în relația asta, du-te dacă doar asta te ține în relație, n-ai ce să faci. Este despre fericire, în relație e despre fericire, nu despre bani. Spuneam că atunci când sunt sinceră cu ceea ce am venit în această relație și mi-am dat seama, da? Pentru că atunci când sunt sinceră îmi dau seama, mă trezesc la realitate și zic ok, nu a fost suficient de multă implicare sau compromis din partea mea în relația asta. A dispărut atracția, a dispărut chimia dintre noi, chiar dacă de când chiar dacă în relație, bineînțeles, aici vreau să fac o altă paranteză, vorbim despre cei care cu adevărat, atunci când ei s-au luat, da, când v-ați căsătorit sau v-ați unit, ați făcut-o pentru că vă iubeați. Ok? Nu vorbim despre cei care au intrat în relații, nu știu, și acum sunt în relații toxice sau relație toxică sau habar n-am, alte motive pentru care ați intrat în relații. Nu, vorbim doar despre cei între care a existat de la început chimie, atracție, fericire și iubire. Ok? În momentul în care eu văd, când sunt sinceră cu mine cu adevărat și stau de vorbă cu mine cu adevărat, că băi, nu m-am compromis suficient cu partenerul de viață, atunci mă trezesc și zic, știu ce am de făcut. Ce am de făcut? Să mă responsabilizez pentru ceea ce dau în relația asta. Bineînțeles că este vorba despre reciprocitate. În momentul în care eu sunt responsabilă și stau de vorbă, după ce am stat de vorbă cu mine, stau de vorbă cu partenerul meu și îi spun, măi omule, uite, eu mi-am dat seama câte greșeli am făcut în relația asta. Mi-am dat seama că nu am fost atentă la multe detalii, mi-am dat seama că nu m-am compromis suficient de mult cu relația asta sau cu tine. Îmi dau seama că din cauza mea a dispărut chimia, atracția și, nu știu, ne-am îndepărtat sufletește într-un fel sau altul. Vreau să construiesc din nou alături de tine. Eu vreau să fiu fericită lângă tine. Da? Stau de vorbă într-un mod responsabil cu celălalt și îi spun lucrurile așa cum le simt, că de-aia trebuie să mă ascult și să îmi țin inima în
în mână, pardon, da? Așa că fac un soi de promisiune că voi face tot posibilul să construiesc într-atât, sau hai să zicem, să construiesc alături de tine, da? Ca să ne recuperăm fericirea, pentru că aici nu e despre despărțire în această etalare, da? Aici e despre a învăța să ies din bucla infinită, îmi vine să zic, am văzut semnul infinitului aici, din bucla infinită în care mă dau o bătută că nu am cu cine, domne. Și când stau de vorbă cu partenerul meu, îi spun, vreau să hai să zicem așa, construim împreună această relație, bineînțeles cu participarea amândorura. Eu mă compromit, tu te compromiți. Aici e vorba despre compromis. Vorbim despre cei care au o relație, da? Compromisul este întotdeauna reciproc. Când este foarte clar, să zicem așa, aici avem justiția. Justiția este, de-am zis cuvântul promis. Justiția este un contract. În momentul în care s-a semnat un contract fictiv, da, între noi doi, și amândoi suntem de acord să reconstruim această relație, atunci o facem amândoi. Nu există niciun fel de acceptare, să zicem, din partea niciunuia dintre cei doi parteneri să nu se compromită cu adevărat pentru a reconstrui. Dacă vreunul dintre cei doi renunță sau se dă bătut și zice fac o săptămână și după aia nu mai fac nimic în relație, atunci avem o mare problemă, e vorba despre altceva. Mergeți la terapie, faceți terapie de cuplu, mă refer, da? Cam așa simt eu că vor aceste cărți să spună povestea. Pentru cei singuri, dragii mei, unii dintre voi v-ați dat bătuți aici, ca și cum nu mai am eu nicio șansă să găsesc pe nimeni serios, nu mai am nicio șansă să construiesc o relație sau nu voi mai fi fericit niciodată. Da, aici se spune, hei, trezește-te, tu vrei sau nu vrei o relație? Ce vrei tu cu adevărat de fapt? Care sunt, atenție, care sunt acele credințe limitative despre care vorbeam la început? Care sunt, pentru că sunt vechi, 6 de cupe e trecutul, da? Poate că ai rămas cu anumite credințe din altă relație serioasă pe care ai avut-o, că s-a terminat într-un mod frumos, că s-a terminat într-un mod urât. Aici vorbim despre anumiți pitici pe creier care ți-au rămas, în care ești într-o buclă mentală că nu o să mai reușești să mai fii fericită niciodată, puncte, motivele fiecare le știm. Stai de vorbă cu tine și faci introspecție și responsabilizează-te de faptul că acum, dacă ești singur și dacă îți dorești, bineînțeles, o relație, aici este vorba despre a mă trezi și a începe a intra pe drumul căutării unei relații serioase responsabil. Nu pot să pretind că vreau o relație dacă nu mă responsabilizez de ceea ce gândesc, de ceea ce, nu știu, de ceea ce cred. Avem aici un soi de chimie sau atracție între tine și cineva, poate că există, hai să spunem, nu știu, un soi de, cum se zice, nu aș numi o relație, logic, da? E un soi de, nu știu, nu cred că e flirt, nu știu, e ceva. Între tine și cineva există ceva. Există o chimie, există o atracție, există un fel de ceva între tine și altcineva. Ideea este că tu cât ești de sincer în ceea ce privește persoana asta de care te simți atras, câtă doză de compromis
există în interiorul tău față de această relație între ghilimele, pentru că nu e o relație, da? Câtă doză de compromis sau cât ești dispus să te deschizi și să te compromiți în alături de această persoană. Pentru că atracția și hormonii, dragii mei, se consumă repede, să zicem așa. După aia, ce rămâne după? Rămâne construcția. Ce fel de construcție? Aceea pe care noi o facem, nu? Că până la urmă noi construim o relație. Cât ești de sincer cu tine ca să-ți asumi această responsabilitate de a zice da, vreau să construiesc alături de tine, dar să te implici, da? Deci aici nu vorbim doar despre spun și atât. Dacă nu-ți dorești o relație serioasă, aici vorbim doar despre persoane care merg din, nu aș spune, nu-mi place această frază din floare în floare, e vorba despre probezi parteneri până cât rezistă, da? Cât rezistă chimia și atracția între noi. Eu sunt compromisă acolo, 100% compromisă, da? Și asumată în relația aia. După ce a dispărut atracția și chimia, mi-am scuturat căciula și am plecat și asta este, merg în continuare, contemplez cu optimism și cu încredere că lasă că o să găsesc altă persoană, dar nu am niciodată o relație stabilă. Aici ca și cum renunță odată la toate astea. Dacă tu într-adevăr vrei o relație stabilă, nu-ți rămâne altceva decât să te responsabilizezi și să te trezești și să fii sincer cu tine, doar ce vrei. Vrei sau nu compromis? Dacă vrei, trebuie să oferi, trebuie să construiești. Nu vrei și când sau mă rog, vrei, dacă când s-a terminat atracția și chimia, ai o mare problemă, du-te și vezi ce se întâmplă, că aici pot exista anumite traume, anumite chestii pe care le-ai văzut în copilărie la alții, habar n-am, alte relații prin care ai trecut, nici nu, pot fi infinite exemplele. Aici e vorba despre asta. Fii blând cu tine, ok, spuneți, după ce tu ai stat de vorbă cu tine și ai fost sinceră cu tine, tu fii blând cu tine, ok, vreau sau nu vreau. Și atunci știi, alegi, știi cam ce, pe unde e, hai să spunem așa, misterul. Nu trebuie nici să te dai bătut că nu vei fi niciodată fericit sau nu vei avea niciodată o relație, dar nici nu trebuie să mergi pe cealaltă parte să zici eu vreau o relație, dar nu vreau să se termine niciodată atracția și chimia dintre noi. Nu are logică, ceva nu se pupă. Da. Mai departe. Avem muntele care vorbește despre piedici, să zicem așa, dar și despre faptul că vei reuși să treci peste aceste piedici. Sunt anumite, hai să le numim dacă vreți, nu știu, problemuțe care trebuie depășite, da? Avem cheia, închide și deschide. Cheia e la tine, eu nu pot să spun altceva în acest mesaj, doar noi deținem cheia, această persoană se vede, are cheia aici în mâna lui. Deci, întotdeauna doar la noi stă soluția. Nu există o soluție din exterior. Noi putem să mergem să căutăm în tarot, în astrologie, în unde vrem noi, la psiholog. Dacă noi nu ne compromitem cu problema pe care o avem și cu construcția pe care vrem să o facem, putem să mergem la toate terapiile și la toate spiritualitățile și la toate minunile de pe această planetă și nu vom reuși să depășim absolut nimic. Nu vom reuși să închidem niciun ciclu din viața noastră și să deschidem altul. Pentru că așteptăm întotdeauna ca celălalt să se responsabilizeze, să îmi repare ceva care mi-aparține de fapt. Avem The Sharks aici, din nou avem rechinii care vorbesc despre putere și supraviețuire. Aici e ca și cum ești o persoană puternică, poate că da, într-adevăr, ai supraviețuit unei situații traumatizante, dar aici e vorba despre ok.
ai supraviețuit, ridică-te, ridică-te și reconstruiește. Nu pot să spun altceva. La capătul cărților avem Gazela, schimbări și puritate. Poate că aici este vorba despre a te purifica. Ca să facem schimbări trebuie să reușim să ne descotorosim de multe alte chestii care ne intoxică, dragii mei. Purificarea vine sau se produce în momentul în care facem o dezintoxicare. Nu știu de ce vor să iasă mesajele așa de data asta la voi, însă aici este nevoie să faci niște schimbări în ceea ce te privește, mereu spun, este despre noi. Purifică-te, dezintoxichează-te, dezintoxică-te de tot ceea ce te ține într-o buclă infinită aici, cu ceea ce tu tot spui în mintea ta, dar conversația nu e interioară, e doar mentală, e doar logică. Da. Wow! Hai să vedem ultimele mesaje pentru voi. Avem omoară-ți dragonii. Toate acea buclă, tot ceea ce tu îți spui din punct de vedere mental, sunt anumite frici pe care probabil singură ți le declanșezi. Nu pot să zic altceva. Da, este o perioadă complicată pentru toată lumea. 2026 nu e un an ușor pentru nimeni, dragi mei. Gândește înainte de a judeca. Foarte tare, nu am ce să traduc la acest mesaj. Înainte de a-l face pe celălalt responsabil de ceva, fii tu cel care... Fii cel care gândește, da? Judecata înseamnă dau vina pe celălalt. Gândește întâi înainte de a judeca. Sau gândește întâi înainte de a hai să zicem așa, gândește întâi pentru a nu mai judeca doar din punct de vedere al buclei în care te afli, da? Bucla mentală în care te afli. Nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori niciodată. E ca și cum aici nu te-a ținut nimeni niciodată obligat. Această relație nu te ține legat. Că tu alegi să stai aici legat sau distanțat de persoana de lângă tine este altceva. Ești liber să zbori, ești liber să pleci, ești liber să faci absolut ce vrei tu. Dar ești capabil să-ți asumi responsabilitatea pentru plecarea ta dacă vrei să pleci? Mă refer? Nu ai nevoie de aripi ca să zbori. Sau nu ai nevoie de permisie, nu? Nu, să-ți se permită. Nu. Dar din punct de vedere pozitiv, nu ai nevoie de aripi ca să zbori, se referă, ok, am supraviețuit unei situații, a fost o chestie, hai să spunem așa, complicată, o situație, o perioadă complicată în viața mea. Dar asta nu înseamnă că nu mă pot ridica de la pământ. Am supraviețuit, acum e momentul să zbor, adică e momentul să îmi refac viața, e momentul să închid acel capitol și să deschid un alt capitol, e momentul să trec peste fricile mele, e momentul să încep să las cumva bucla mentală deoparte și să mă centrez pe ce vreau cu adevărat de fapt. Împletește-ți coroana pe care o meriți. Aici avem trandafiri. Aici, mie vine să spun acum, în momentul ăsta, pentru voi știm că trandafirii au spini și aici ține doar de tine. Tu mai vrei suferință sau nu? Pentru că spinii de la trandafiri pot fi tăiați, pot fi rupți. Știm că se rup foarte ușor cu degetul, da?
Mai vrei suferință? Roșu înseamnă sânge, înseamnă suferință, înțepătura acelor spini de la trandafiri ne pot face foarte mult rău. Vrei să mai continui să sângerezi sau vrei o coroană frumos mirositoare? Da, nu mai am altceva pentru voi. Foarte tare intalarea. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.